Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu vreau să fac o prăjitură. Mai am postată cam pe la început pe pagina mea, prăjitura Petre Roman. Acum, pentru început, avem nevoie de 10 ouă. Eu le pun toate, le pun în trei. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deci astea le pun și le mixez bine. Pun un praf de sare, le mixez bine și la urmă o să pun, după ce ele sunt mixate bine, o să pun 20 de linguri de zahăr. Acum pun 20 de linguri de zahăr, așa, aici direct. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 și mixăm mai departe. Gata? Deci mixați până se topește tot zahărul. Așa, dau și pe pereți. Acum luăm deoparte și o să punem 10 linguri de nucă. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Am uitat să vă spun nucă măcinată. Așa, și punem 10 linguri de făină. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Am crezut că am o lingură înăuntru, de aia mi s-a părut. Și toată compoziția asta o împărțim în 4 foi. Deci facem 4 foi. Tava mea are 30 pe 40. Așa, luăm făina deoparte. Cum este vremea la dumneavoastră, la noi plouă. O dat Dumnezeu, bine ar fi să ploaie, să mai înverzească și grădinile noastre. Faceți așa cu telul că vă merge mai bine. Adică să vine aerat. Haideți să vedem unde mi-e paleta. Eu am scos-o, dar paleta și telul aici. Așa. Și
aici una. Deci împărțim compoziția să avem pentru 4 foi. I-am dat drumul la cuptor. Deci facem ca foile de doboș, dar puțin mai groase. Ați văzut, nu am folosit praf de coc, n-am folosit bicarbonat, n-am folosit nimic de crescut. Deci cum cresc ele, așa le lăsăm. Asta o și bag la cuptor. Așa. La 180 am pus cuptorul. Și le coacem pe rând. Să avem 4 foi. Acum la cremă o să vă spun eu când fac crema ce folosesc pentru cremă. Întindeți numai să fie uniform. Am o tavă, cred că una e mai mare ca toate, dar nu contează că tai eu mărginile. Dacă e mai mare, mai lungă, cred că puțin. Așa. Asta cred că e mai lungă marginile. Adică ca lungime. Dar restul ca lățime e ok. Ok, acum eu le coc. Și după aia vă arăt mai departe. Haideți să vă arăt, uitați, așa arată foile. Eu le las așa cu hârtie între ele până la momentul umplerii. Deci avem 1, 2, 3, 4 foi. Avem. Și așa le las eu. Vedeți? Așa cu hârtie între ele. Ca să nu se lipească și după aia le deslipim când le umplem și ce facem mai departe. Haideți să facem crema la prăjitura aia Petre Roman. Am nevoie aici de 5 ouă de gălbenușe. Prima dată folosim gălbenușe. Una, a fost rece din frigider și de aia două, de aia se desfac așa greu. Trei. 4. Cinci. Albușele le lăsăm deoparte. Ne ocupăm de gălbenușe. Avem nevoie așa de 2 zahăr vanilat. Așa, 200 de grame de zahăr normal. Și 2 budinci de vanilie. Deci avem așa 700 de ml de lapte, 5 gălbenușe, 200 de zahăr normal, 2 zahăr vanilat. Deci asta e toată
rețeta. Acum o parte din lapte eu am pus la fiert. Și restul am amestecat cu budinca și cu gălbenușele. E o cremă super bună. Numai că eu cu oala asta, cu telul nu pot să amestec în oala asta. Și o să amestec cu paletă. Și facem crema și o lăsăm la rece. Deci o fierbem budinca și o lăsăm la rece. Și când este rece, o frecăm înainte un pachet de unt și frecăm și crema. Haideți că eu o fierb și după aia vă arăt cum arată. Da, haideți să vedem că crema noastră este gata. Deci așa arată, uitați ce fain arată. Vedeți? Deci așa trebuie să fie groasă. A ieșit super, super faină. Eu acum o golesc aici în castronul ăsta ca să se răcească, că dacă o lasă în oală mi se răcește mai greu, că oala e fierbinte, așa că are timp să se răcească. Deci pot să vă spun că prăjitura asta care o fac acum e prăjitura preferată a mea. Deci poate cred că v-am mai repetat eu și în aia la antefilmare, când am făcut prăjitura, dar asta e preferata mea. Nu știu de ce. Deci toate sunt bune, dar asta și mai am câteva. Restul le fac, dar asta mi-o place cel mai mult. Ok, am pus folie alimentară, ca să nu vorbesc atâta, că ieri sau când mi-a scris o doamnă că vorbesc prea mult, dar eu încerc să vă explic tot. Dar eu pot să nici nu vorbesc, pot să numai să fac. Așa că, bineînțeles că eu nu mă cer cu nimeni, de bine le dau bloc decât sau îi las să vorbească. Ok, o să revin cu crema când e gata. Haideți, prieteni, să vedeți ce fac. Acum am pus la caramelizat aici 150 de grame de zahăr. Facem caramel. Așa, o să vă arăt eu. După ce se caramelizează, o să punem puțin unt și puțin oțet. O să punem înăuntru. Și o să pun pe foile de napolitane. O să pun pe una, două, trei. Și a patra care vine sus, pe aia nu punem. Lăsăm să se caramelizeze bine. Băgăm puțin oțet. De ce bag oțet? Pentru că îl deschide la culoare oțetul. Și untul, după cum se știe, că îl face... Aveți grijă să nu vi se ardă. Mai bine luați tot timpul așa, deoparte. Untul ține moale, adică nu se întărește așa de tare, deci putem lucra cu el. Să zic cam 25 de grame, 30 de unt, cam așa băgăm. Haideți să pun puțin oțet, să nu vă faceți capul că oțetul iasă la fierbere. Da. Punem untul
și îl fierbem. Eu nu pot să vă duc aici la masă, că n-am unde să vă pun. Dar o să vă arăt cum pun pe o foaie și după aia o să vedeți că încă mai pun pe 3. Deci nu trebuie toată foaia unsă. Și aici colo, că ăsta dă gust bun la prăjitură. Vedeți? Uitați ce faine au ieșit. Și lăsăm ca să se întărească. Deci lăsăm bine, bine să se întărească. Așa. Deci nu mai trebuie. Atât. Uitați, așa punem. Deci asta punem pe 3 foi, așa. Aici, colo. Deci nu... Eu pun pastelante 2 și vin ca să vă arăt. El se întărește foarte tare, că de aia și se pune untul ca să... Și crema fiind cu unt, vedeți? O înmoaie. Vedeți că el deja pe blată e tare. Ok. O să las să răcească și o să revin cu crema. Haideți să vă arăt la crema. Crema noastră e rece. Deci e la temperatura camerei. Exact ca untul. Și untul este moale. Deci trebuie să aibă cam aceeași temperatură și untul și... Așa. Acum noi mixăm untul până se albește. Acum începem să punem din cremă. Și mixăm, lăsăm să se mixeze. Oprim puțin și dăm de pe margine. Că a rămas untul pe margine, știți? Așa și lăsăm mai departe să se mixeze. Super faine. O să o mixez și vă arăt după aia. Deci, haideți să vă arăt, crema noastră este gata. Deci a ieșit o bunătate. Așa. Deci acum oricum e puțin mai moale, dar se va întări, că a fost cald aici, dar ea se va întări. Uitați ce pufoase. Vedeți ce faine. Ok. Haideți să începem să umplem foile. Eu oricum am pe tavă pus. Am pus pe o tavă așa
normală, zahărul e tare, încă putem să mai stăm un pic ca să se întărească, să se răcească mai bine, că el e călduț, să știți. Mai așteptăm puțin. Haideți să... Deci crema asta noi trebuie să o împărțim în 3. Și dacă rămâne și un foarte subțire deasupra, nu contează, dar în 3 trebuie să o împărțim. A ieșit foarte faină crema, așa pufoasă. Ia oricum foile și așa smoi, dar foile o să se mai moaie, că crema e cu budincă, știți. Așa. Acum mai punem cealaltă. Uitați, așa am pus pe fiecare. Deci o punem așa tot în sus. Cea mai simplă prăjitură, adică simplă. Dar e bună. Mie mă place. Și crema asta de budincă cu ou, știți ce bună e crema? Și zahărul ăla se va moia de la crema asta cu unt de zahărul ăsta caramel. Așa. Acum am las foarte puțin pentru deasupra ca să lipească, că deasupra o să punem spumă de ou. Și deasupra am las foarte puțin. Asta e mai mult ca o prăjitură. Puteți să o faceți și tort. N-am mai făcut-o acum de mult și mi-era chiar poftă de ea. Acum punem ultima foaie. Vedeți, asta e fără zahăr. Apăsăm foarte puțin pe ea. Așa. Și acum un cu crema ce-o mai rămas. Dar foarte puțin, că nu-mi trebuie crema aici. Așa să facă puțin priză cu spuma de ou bătută. Vedeți? Și o dăm la rece. Până facem spuma, o dăm la rece. Sau dacă nu doriți spumă, nu vă place spumă, puneți glazură. Puteți liniștite să-i puneți glazură. Ok, o să revin când fac spuma, să vă arăt. Haideți să vă arăt. Am pus cele 5 albușe ce mi-au rămas de la gălbenușe, de la cremă, și punem 10 linguri de zahăr. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deci astea punem și îl înfierbintăm foarte bine pe baie de abur. 65-70 de grade. Deci cam așa trebuie să aveți, să se înfierbânte. Și după aia îl punem la mixer și îl batem. Și asta e toată spuma. Eu am pus aici apă, l-am încălzit și pun așa la baie marină să se facă. Și o să vă arăt eu.
când e gata și când o pun la mixat. Haideți să vă arăt. Spuma noastră a ajuns la 70 de grade. Acum o punem și o mixăm. O mixăm normal până se aproape să răcește pe margine ăsta, livian sau bol. O să o mixez și după aia vă arăt eu mai departe. Deci am mixat. Uitați cum arată. Vedeți? Bolul e aproape rece. Deci nu e rece de tot, dar e aproape rece. E o bunătate. Acum aducem prăjitura. Și punem spuma peste. Vedeți ce bine s-a bătut. Și nu mai vă chinuiți ca să stați pe abur cu el, atâta stați cu albușul, dar una e să stai cu albușul. Cine face prăjituri din astea cu spumă știe că înainte se bătea așa pe abur. Băteai înainte bine și băteai pe abur. Acum dacă vreți spumă mai groasă, bateți mai multe albușe. Vă opriți albușele când faceți ceva prăjituri sau cozonac și unde vă trebuie numai gălbenușe folosiți și albușele le puneți în frigider și le aveți. Dacă vreți mai multă spumă, dar eu zic că e suficientă. Pe cât așa e înaltă prăjitura. E suficientă. Eu acum o să-i fac foarte subțire, așa un model cu racleta. Nu mă complic mai mult. Și o să pun bucăți de ciocolată. Uitați. Nici nu se văd astea. Și o să pun bombonele din astea. Și când se întărește bine, o să vă fac poză să vedeți. Acum sus spuneți ce doriți. Eu v-am arătat ce fac eu și dumneavoastră ce doriți. Puteți să radeți ciocolată. Și asta e prăjitura Petre Roman. O să vă fac eu secțiune. Haideți, prieteni, să vă arăt secțiunea. N-am lăsat-o că cine poate să lase așa bunătate atâta să se întărească. Foile oricum îs moi. Uitați ce bine arată. Uitați. Vedeți ce fain arată? Super fain arată. Soțul de-abia așteaptă. Nu! Îmi mai tai o felie.
Acum să moaie până mâine. Mâine o să fie Până a super. doua zi se moaie și caramelul și toate. Uitați, așa arată. Eu zic că e delicioasă. Vă fac o poză de jos, că se vede mult mai bine. Și uitați, v-am spus că de jos arată mai bine. Acum începe caramelul să se moaie și atunci își schimbă culoarea, vedeți? Ăla gălbui, ăla e caramelul. Deci arată super, super fain și foarte faină. Sper să încercați și rețeta asta, dacă n-ați făcut-o, că eu v-am zis că o am postată de foarte mult timp. Eu am făcut mai mult pentru doamnele noi, ca să vadă și rețeta asta. Vă mulțumesc și o zi minunată vă doresc. Bye, bye!